Alo? Bună ziua, domnișoara asistentă Denisa? Da. Avem o pisică bolnăvioară și aș vrea să-i fac o programare la dumneavoastră. Se poate? Pentru după masă. Da, la 1. E bine, e bine. Numai bine o să mă învoiesc de la serviciu și o să vin. Îmi dați un număr atunci? Da. Vă rog dacă puteți să mă notați și să... Bine. Îmi dați. Ce număr o să avem? Păi... 5... Bun, bun. Vă mulțumesc foarte 7, mult. 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bine, mulțumesc, domnișoara Denisa, și o să ne vedem la cabinet. Vă mulțumesc deocamdată. La revedere, numai bine! La revedere!